Hai, ia! Hai! Dă-ți în cap. Pe spate! Pe burtă, la fel! Hai, ia, hai! Nu bă! Stai cu... Pe spate, doar cu spatele! Doar cu spate! Dă-te cu pe spate! Nu mă vreau! Ai un kil de nisip, un kilos. Bă, tot așa! Pe gâtul, băi! Le vezi pe ăsta pe gâtul. Ți-a dat, mă! Peste cap? Pe burtă, aruncă-te pe burtă! Peste cap, mă! Bă, lasă-mă! Tot peste cap, mă! Bă, hai mă, dă-te peste cap! Te filmează ăștia?